în camera. Așa. Bună ziua, bine v-am regăsit la un nou episod din Robert din Terariu. Astăzi să vă vorbesc despre papagali. Și dacă vă vorbesc astăzi despre papagali, normal că am aici și niște papagali care sunt ai mei. Aici avem o femelă și un mascul. Așa, specia mea este peruș. Acum revenim la ce voi despre speciile despre papagali. Sunt foarte multe specii despre papagali. Și este o specie Aira, care este cea mai mare specie de papagali din lume. Să vă arăt acum o poză pe ecran. Așa, am revenit cu specia. Asta este specia Aira și este cea mai mare specie de papagali. Așa, mai este un papagal care este alb și pe cale de dispariție. Vă zic numele când să vă arăt și imaginea. Am revenit cu ăsta. Se numește papagalul cacadu molecan și este o specie albă pe cale de dispariție. Are undeva la 50 de centimetri și este o specie micuță. Așa, acum perușii, ce am eu aici de față, este o specie foarte comună și este o specie care în sălbăticie se poate apăra, fiindcă poate să-și rotească capul foarte repede, cam ca o bufniță de repede poate să-și rotească capul și asta o ajută în sălbăticie. Speciile mici de papagal pot trăi undeva la 10 ani și speciile care sunt mai mari trăiesc mai mult de 10 ani. Aici avem speciile mele care v-am spus și acum să vă zic cum trebuie să le faceți curat. Papagalii mei fac o dezordine foarte urâtă și ei când fac dezordine doar în colivie. Mai fac și pe lângă ei și în caz de țineți papagalii undeva lângă tavan, ei să facă mizerie și să ajungă chiar și pe tavan dacă zboară pe acolo sau știu eu ce fac. Da, și fac o mizerie îngrozitor de mare. Aici jos nu au doar treburile lor, dar au chiar și mâncarea lor. Stați să vă explic de ce au acolo mâncarea lor. Așa. Au mâncarea lor, fiindcă papagalii, sau ăștia care sunt în captivitate, sau chiar și care nu sunt în captivitate, ei când mănâncă mâncarea lor, nu este mâncarea 100% comestibilă. Ei, mâncarea lor au o coajă pe deasupra care nu este comestibilă și interiorul este comestibil. Cu ciocul, ei decojesc partea care nu este comestibilă, o aruncă pe pincușcă, doar vedeți pe unde este, și mănâncă partea comestibilă. Așa. Și acum să revenim la apă și la mâncare. Da, aici avem apa, care nu am foarte multă la ea, trebuie să eu pun alta. Aici avem mâncarea lor, din păcate nu prea mai este și trebuie să le pun altă mâncare, uite și aici. Și vă voi zice și despre asta. Asta este un fel de chestie pe care se pot juca cu ea și se mai pot și dormi pe ea, că ei de obicei dorm pe asta când ei mai vede fix seara. Așa, asta eu când am pus-o era pusă undeva pe aici, că stătea mai frumos, doar că am pus-o mai aproape de apă și de mâncare. Așa. Acum să vă arăt ce mănâncă și cam ce beau. Am revenit aici cu ce mănâncă. Stați să vă arăt prin mâncare. Cei care sunt englezi sau așa pot citi ce este pe ea. Eu nu vă mai citesc. Puteți pune pauză pe videoclip să vă uitați. Așa. Stați să o iau în linguriță și să vedeți și voi mai bine. Nu prea-mi place când o iau în linguriță, că fac cam multă mizerie. Stați să vă arăt. Să-ți iau camera. Uite, asta este mâncarea lor. Sigur ați văzut-o. Și trebuie să o decojez. Aici nu este comestibil. Trebuie să decojați cu ciocul. Așa. Apropo de cioc, încă o curiozitate despre papagali. Papagalii, ăștia care sunt în captivitate, ei au o piatră legată de cioc în care mai rog din ea ca să nu le crească ciocul prea mare. Așa. Acum să revenim la cealaltă mâncare de papagali. Wow, ce am făcut. Ia uitați ce am făcut aici. Aoleu. Trebuie să-i aspir cu aspiratorul până să termin videoclipul. Asta mănâncă ei. Un fel de vitamine, e mai sănătos asta. Stați un pic să pun asta aici. Hrana de bază pentru peruși. Aici avem vitaminele, dar că nu mai scot. Că uite la ce mizerie am făcut aici. Așa.
Asta aici, revin. Cam asta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut. Și să revin data viitoare cu un nou videoclip despre un alt animal care îl mai am eu. Să vă arăt o ultimă oară papagalii. Sper că vă place. Și eu am fost Robert din Terrariu. Sper că v-a plăcut. La revedere, ne vom vedea data viitoare.